El este Ionuț. El este Adrian. Suntem doi români care ne-am gândit să ieșim în fața publicului cu un spectacol de divertisment și voie bună. Am început prin a încerca să imaginăm câteva numere de magie. Dar David Copperfield a aflat și s-a supărat pe noi că îi luăm pita de la gură și rămân facturile neplătite. Ba chiar ne-a amenințat că ne face farmece și o să ni se usuce. Așa că am renunțat la această idee. Am încercat să facem acrobații, să facem piruete, gimnastică, dar n-a mers. Ne-am uitat unul la altul, ne-am uitat în oglindă și ne-am răzgândit. Am încercat apoi cu Teatrul Absurdului să concepem câteva piese, câteva scenete din domeniul Teatrului Absurdului. Dar aici ne-a luat înainte, cronologic vorbind, genialul Eugen Ionescu, iar în perioada actuală, alți doi români care, pe nume Ponta și Băsescu, au dus acest Teatru al Absurdului la culmi pe care noi nu le putem atinge, așa că am renunțat și la această variantă. Ne-am gândit să încercăm cu muzică și poezie. Eu m-am decis să cânt, dar pe Adrian l-a bufnit râsul. Iar eu am început să recit și pe Ionuț l-a bufnit plânsul. Dar pentru că am simțit că totuși suntem aproape de pasiunile noastre, v-am pregătit un spectacol de muzică și poezie românească. Iar pentru că Rambo s-a întors, pentru că Terminator s-a întors, am găsit potrivit ca și muzică și umor cu dor să se întoarcă în Montreal. Așa că vă așteptăm sâmbătă 11 octombrie la ora 18 la auditoriumul Colegiului Vanier pentru spectacolul Muzică și umor cu dor se întoarce.